Un grav eveniment rutier s-a produs în această dimineață în localitatea Curtișoara. La fața locului s-au deplasat polițiștii din cadrul biroului rutier Slatina, care au constatat faptul că în accident au fost implicate un autoturism condus de o femeie în vârstă de 37 de ani, care a acroșat o auto utilitară condusă de un bărbat în vârstă de 29 de ani, aceasta din urmă răsturnându-se. În această dimineață, în jurul orei 9, Inspectoratul de Poliție Județean Olt a fost sesizat prin apel 112 cu privire la faptul că în comuna Curtișoara a avut loc un eveniment rutier. La fața locului s-au deplasat polițiștii biroului rutier Slatina. Din primele verificări, aceștia au constatat faptul că la intersecția străzilor Eroilor cu Castanului, un autoturism condus de o femeie în vârstă de 37 de ani a acroșat o auto utilitară condusă de un bărbat în vârstă de 29 de ani, aceasta din urmă răsturnându-se. În urma coliziunii, bărbatul și doi pasageri din auto utilitară au necesitat îngrijiri medicale, fiind transportați la Spitalul Județean de Urgență Slatina. La locul accidentului au intervenit și pompierii detașamentului Slatina cu auto specială pentru descarcerare, o auto specială de stingere și un echipaj SMURD. La fața locului au intervenit și două echipaje de la Serviciul Județean de Ambulanță Olt, care au acordat îngrijiri medicale victimelor. La fața locului s-au deplasat pompierii detașamentului Slatina cu o auto specială pentru descarcerare, o auto specială de stingere și un echipaj SMURD, dar și două echipaje de la Serviciul de Ambulanță. În accident au fost implicate două autoturisme în care se aflau în total 4 persoane, 3 dintre acestea, toate din autoutilitara implicată în accident, au fost transportate la spital, conștiente, cu diverse traumatisme prin accident rutier. Conducătorii auto au fost testați cu aparatul etilotest, rezultatele fiind negative. Polițiștii efectuează cercetări pentru stabilirea cu exactitate a împrejurărilor în care a avut loc evenimentul, fiind întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.